Salut! Astăzi suntem în grădina vecinului împreună cu cotoiul vecinului, un cotoi în vârstă de 2 ani, tare frumos și tare jucăuș. Ce misiune avem astăzi? Avem misiunea de a întineri acest măr. Vârsta acestui măr este aproximată de vecinul meu, cuprinsă între 120 și 150 de ani. Atât el cât și mama sa, mama vecinului, au pomenit acest măr în grădina lor. Vârsta înaintată și arată potențialul asupra mărului. Acesta conține multe ramuri de structură uscate, chiar și tulpina este uscată în mare parte. Se mai hrănește acest pom doar prin coaja exterioară. A format un înveliș interior. Veți vedea mai încolo cum arată structura sa internă. Misiunea mea de astăzi este de a regenera acest măr, de a îndepărta toate părțile uscate și de a forma structura nouă. Prin tăierile pe care le-am executat, am păstrat coronamentul tânăr, am îndepărtat surplusul de ramuri crescute, mult prea dese în unele locuri și bineînțeles că am îndepărtat toate părțile uscate, acestea fiind din abundență pentru că multe crengi de structură sunt uscate. Din nefericire, anul 2024 a fost un an foarte secetos și acesta și-a spus cuvântul asupra viabilității acestui măr bătrân. Dar vrem să-l salvăm, să-l păstrăm în fructificare încă, să spunem, mulți ani de acum înainte. Este o procedură destul de laborioasă, care necesită atenție mare când lucrați cu scule mecanice precum drujba, foarfecile, aveți grijă să nu vă loviți, iar atunci când îndepărtați ramuri groase, ramuri lungi de structură, cu greutate mare, tăiați-le din aproape în aproape, pentru ca în felul acesta să păstrați întotdeauna siguranța pe primul loc. Asta am făcut și noi astăzi. Am îndepărtat, așa cum vedem, toate părțile uscate, părți uscate aflate din abundență în acest măr bătrân. Tăierile sunt dramatice la prima vedere, dar sunt tăieri făcute pentru binele acestui pom. Toate părțile uscate trebuie îndepărtate pentru că ele reprezintă sursă de boli, de infecții și, bineînțeles, un culcuș foarte prielnic pentru dăunători. Nu ezitați să îndepărtați ce ramură uscată, indiferent cât ar fi de groasă, chiar dacă vi se pare la prima vedere că mutilați pomul. Nu-l mutilați, îl salvați, îl întineriți, iar prin îndepărtarea acestor ramuri uscate, îndepărtați o mare parte din problemele viitoare. Așa cum am spus, aici se dezvoltă microbi, se dezvoltă ciuperci și insecte dăunătoare își găsesc culcușul. A fost o operațiune de amploare care a durat ceva timp, în jur de 30 de minute, dar la final spun eu că am reușit să-l toaletăm corespunzător. I-am păstrat formă echilibrată pe 4 brațe, astfel încât structura de rezistență a pomului să se păstreze. Așa cum vedem în imagine, interiorul tulpinii este inexistent. Deci el mai trăiește doar prin partea exterioară, prin coaja care îl hrănește. Odată cu îndepărtarea acestor părți uscate, îi mărim viabilitatea și prin faptul că îndepărtăm o foarte mare
greutate din sarcina acestei tulpini, destul de firave, spun eu. Crengile lungi și foarte groase au o greutate mare, iar odată cu îndepărtarea lor, am îndepărtat această greutate suplimentară și pomul, acum, fiind ușurat de această greutate, se echilibrează mult mai bine. Și sperăm ca în anul 2025 precipitațiile care au sosit în primăvară-iarnă să-l hrănească și să regenereze o mare parte din coroana sa. Pomul este în fructificare deplină, vecinul spune că produce mere din belșug, nu cunoaște soiul exact, dar nu mai are importanță. Atâta timp cât fructele sunt delicioase și sănătoase, este bine să le consumăm și nu are mare importanță denumirea acestor soiuri vechi. Dar eu bănuiesc că este un vechi Ionatan. Aceasta a fost o operațiune de astăzi, am mai curățat încă un măr, dar pentru a nu ne repeta în imagini, am filmat doar pe acesta. Așa arată coroana pe care am păstrat-o, am încercat să-l echilibrez, să-i păstrez părțile viabile. Atât pentru astăzi, multă sănătate și aveți grijă de voi, numai bine!